În cursul zilei de miercuri 22 iunie a avut loc o nouă prelevare de organe la Spitalul Clinic Județean de Urgență Târgu Mureș. Este vorba despre o prelevare de rinși ficat de la un pacient în vârstă de 53 de ani aflat în moarte cerebrală la secția de ATI a spitalului. Rinichii au fost duși la Cluj, la Institutul Clinic de Urologie și Transplant Renal, iar ficatul a fost trimis la București, la Institutul Clinic Fundeni. De la începutul anului și până la prelevarea de ieri au avut loc 8 prelevări de organe în cadrul Spitalului Clinic Județean de Urgență Târgu Mureș. Vorbim aici și despre două reușite extraordinare, ca să zic așa, în domeniul prelevării de organe. În luna mai a avut loc o prelevare multiorgan, multițesut, cea care a avut loc în luna mai și atunci s-au prelevat ficat, rinichi, cord, cornee, piele și os. Iar săptămâna trecută au fost prelevați plămânii. Prelevarea plămânilor a fost prima din Transilvania și a treia din România. Plămânii au fost duși la o clinică din München, în Germania.